Cam în 2013 am reînceput să merg pe munte. Fusesem când eram mic împreună cu părinții, dar apoi au trecut ani de zile fără să mai ajung acolo. În drumețiile mele prin munții Bucegi, vedeam oameni alergând. Aveau un număr de concurs, o vestă mică și niște bețe subțiri. Nu înțelegeam ce fac. Pentru mine, mersul pe munte însemna o pereche de bocanci grei, un rucsac mare de 20 de kilograme, cu de toate în el pentru orice fel de eventualitate. Când mă gândesc ce luam la mine, mă amuz de fiecare dată. Îmi luam la mine roșii și mi-am luat prima oară la mine 1 litru de lapte. 1 litru de lapte. Ca să fac lapte cu cereale dimineața. Abia mai târziu am înțeles ce înseamnă alergarea montană. Mișcare eficientă, rapidă, cu strict necesar în spate. Deplasarea cu viteză înseamnă că poți acoperi distanțe mai mari într-un timp mai scurt. Nu mai cari totul cu tine și te adaptezi. Și paradoxal, deși te miști mai repede, ajungi să vezi mai multe. În 2019 am alergat cu Ion la prima noastră cursă de alergare montană, Atinge Omul. Și acum eram eu cel cu vestuța mică și cu bețele subțiri. Ia ce băieți, ce părere aveți? Abia așteptăm să câștigăm. Da. Locul 1, 2 și 3. Experiență. Este o cursă în munții Bucegi de aproximativ 13 km lungime cu 1000 de metri diferență de nivel. Pleci de la Peștera până pe vârful Omul la 2505 metri și te întorci. Scurt și intens. Hai de viața noastră. Deși era luna iunie, erau foarte multe zone cu zăpadă. Dar, cu toate astea, am reușit să termin traseul în sub 2 ore. Mulțumesc, mulțumesc! Uite, bravo! Bravo și vouă! Deci este absolut superb! A urmat apoi Pedal Forest Run, Urlea Eco Trail, Ciucaș X3, toate într-un interval de câteva luni. Peste câțiva ani ne-am întors la Atinge Omul, cursa de unde a început totul. Și am reușit să ne îmbunătățim timpul. N-am mai alergat de ceva timp. E doar așa o luptă de a pune un picior în fața celuilalt pe urcările astea. Am scos cu aproape 10 minute mai puțin, deși vremea a fost oribilă. Dar asta este o parte a alergării montane. Păi se putea omul să nu fie omul și să nu-i dea cu un pic de grindină. Nu se putea. Ce se face? N-ai ce să faci. Avantajul curselor este clar. Marcarea traseelor, punctele de realimentare și mai ales încurajarea de pe margine. Dar, dacă vrei să-ți scoți un timp bun, rare ori apuci să vezi ceva din jur, pentru că ești concentrat tot timpul la ce este în fața ta, la următorul pas. Și exact aici apare ceva special. Starea aceea de flow, în care mintea tace și rămâne doar mișcarea. În septembrie 2021 am ajuns din nou în Piatra Craiului. Fusesem cu câțiva ani înainte și am făcut creasta în întregime, de la nord la sud. Evident, cu rucsac greu, cu echipament, cu cort, cu apă multă, pentru că la acea altitudine nu există niciun izvor. Dar acum, fiind tot cu Ion, n-am putut să nu alergăm o parte din creasta sudică.
Acum nu mai eram în cursă, nu era nicio presiune, doar senzația aceea că te miști cu viteză și aproape zbori. În 2023 am încercat cu băieții o tură de fastpacking în Munții Iezer. Aveam un traseu stabilit, dar nu s-a legat până la urmă, însă a fost o experiență. Bagă băieții chimicale. Zahăr pasat. Planul era ca în prima zi să plecăm de la cabana Voina și să ajungem la cabana Cuca. Dar traseul nu a fost ideal pentru alergare. Am ajuns mai mult să mergem decât să alergăm. Și asta este o parte importantă a alergării montane. Nu alergi tot timpul. Un lucru pe care puțin îl știu. Alergarea montană implică foarte mult mers. Pe pantele peste 15-20%, deja costul alergării crește exponențial. Este mult mai eficient să mergi ca să păstrezi pulsul într-o zonă sustenabilă. În felul acesta, conservi energie pentru restul traseului. La coborâre însă, lucrurile se schimbă. Coborârile solicită intens mușchiul quadriceps prin contracții excentrice. Asta explică febra musculară severă care poate să apară după cursele de alergare montană. Cine știe, știe la ce mă refer. Alergarea montană necesită un antrenament specific. Este nevoie de stabilitate la nivelul gleznelor, genunchilor și a șoldurilor. Este nevoie de forță pentru urcări lungi și control pentru coborâri. În cartea Training for the Uphill Athlete sunt prezentate niște exerciții foarte eficiente pentru îmbunătățirea enduranței musculare. Sunt destul de simple, dar nu sunt ușoare. Pe de altă parte, adaptarea la teren variabil îmbunătățește propriocepția. Activarea musculaturii stabilizatoare este mult mai mare decât pe asfalt și sistemul cardiovascular este solicitat diferit din cauza variațiilor de intensitate. Un alt lucru important este aspectul social. De cel mai multe ori ieșim și alergăm în grup. Asta înseamnă ore întregi petrecute cu oameni care gândesc la fel, în care discutăm despre tot ce se poate, dar ne bucurăm și de momentele de liniște. Gata băieți, v-ați încălzit? Da, e excelent. Da? Abia aștept să bag tare. Mai ales fiind prima alergare pe munte pe anul ăsta. Aha. E super entuziasm, am încercat să se vede pe fața mea. Hai că au luat băieții la pace-ul lor obișnuiți. În lunile de iarnă mergem în drumeții și așteptăm să se elibereze potecile. De asemenea, continuăm antrenamentele.
În luna februarie am adunat tot 84 de kilometri, ca și în ianuarie. Am evitat alergarea pe zăpadă și pe gheață pentru că am simțit că nu reacționează bine genunchiul. Am compensat cu bicicleta și am introdus mersul cu spatele pe bandă, un exercițiu foarte bun pentru genunchi. Acum că vremea s-a încălzit, planul este să cresc progresiv volumul de alergare. Păstrez antrenamentele de hill strides o dată pe săptămână și continui cu antrenamentele de forță de 2 sau de 3 ori pe săptămână. Sper ca la vară să fiu înapoi la 100% și să pot să mă întorc pe potecile pe care le iubesc. Ne vedem data viitoare!